Consilierii județeni au aprobat proiectul de hotărâre privind rectificarea bugetului propriu al județului Călăraș pe anul 2019. În cadrul proiectului s-a propus alocarea fondurilor necesare pentru dotarea secției de cardiologie din cadrul Spitalului Județean de Urgențe Pompei Samarian Călăraș. Astfel, s-a aprobat achiziționarea unui aparat ecograf pentru diagnosticarea corectă a pacienților și evitarea redirecționării acestora către spitalele din capitală. De asemenea, consilierii județeni au aprobat acordarea fondurilor necesare pentru dotarea camerei pentru testul de efort. Proiect de hotărâre numărul 5 privind rectificarea bugetului propriu al județului Călăraș pe anul 2019. Avem amendamente de formulat. Domnule vicepreședinte. Am un amendament de formulat în sensul că la anexa 7, care cuprinde lista de dotări independente pentru Spitalul Județean de Urgență Călăraș, în urma unei vizite în secția de cardiologie, am discutat cu doamna Voicu Camelia și m-am convins că este absolut necesar să achiziționăm un ecograf specializat pentru cardiologie, pentru că fără acest aparat nu poți să diagnostichezi foarte clar cu ce există în momentul de față, să pui diagnostice, să tratezi corect niște pacienți pe care altfel ar trebui să-i trimiți la București. În acest sens, propun suplimentarea listei de dotări cu suma de 140.000 de lei, reprezentând ecograf pentru secția de cardiologie, la capitolul 66.02 Sănătate, prin diminuarea cu aceea sumă a prevederilor la capitolul 51.02 Aparat propriu. A doua propunere, niciodată în Spitalul Județean Călăraș nu a existat o cameră dedicată testului de efort în cadrul secției de cardiologie. Aceeași doctoriță care se pare că vrea să se implice și se implică efectiv, am discutat, există un aparat nefolosit de ceva ani de zile, din păcate, pentru a dota această cameră pentru testul de efort. Avem nevoie de un monitor funcții vitale. În acest motiv propun suplimentarea cu suma de 38.000 de lei la capitolul 66.02 prin diminuarea cu aceea suma prevederilor la capitolul 5.02 aparat propriu. De asemenea, a treia propunere, se suplimentează lista de investiții pe anul 2019 cu obiectivul Plan Județean de menținere a calității aerului în județul Călăraș în perioada 2018-2022 cu suma de 2.000 de lei la capitolul 74.02 Protecția mediului prin diminuare cu aceea sumă a prevederilor la capitolul 51.02 Aparat propriu. A fost efectuat un studiu vis-a-vis de acest plan și trebuie achitat disponibil în momentul de față nefiind suficient. De aceea se propune suplimentarea cu cele 2.000 de lei. Dacă doriți informații suplimentare vis-a-vis de cele două, în principal pentru ecograful cardiologie, este în sală doamna director medical Năstorică și managerul Spitalului Județean de Urgență Călăraș. Dacă îmi permiteți, am înțeles necesitatea acestor investiții. Nu înțeleg ce înseamnă aparat propriu, de unde tăiem banii ăștia. Păi explică doamna director economic. Avem economii în cadrul bugetului aparatului propriu și diminuăm cu sumele respective necesarul suplimentar la spital. Dacă vă amintiți, am avut o rectificare de ceva timp în care am plusat la partea de venituri și acei bani au intrat pe aparatul propriu, urmând să-i luăm în funcție de necesar suplimentar de cheltuieli. Din acele fonduri luăm la ora aceasta, din aparatul propriu. Sunt doctorița Năstorică, sunt director medical la Spitalul Județean de Urgență Călăraș. Ideea este următoarea. Avem nevoie de aparatură pe secția cardiologie, după cum a constatat și domnul Vătejan, pentru că și dânsul, cum a afirmat, a fost pacientul secției cardiologie. Știți foarte bine că cu această secție am avut probleme în ultimii ani, în sensul că
dotarea a fost deficitară pentru că nu am avut un medic fix pe post. Acum avem, la ora actuală, avem un medic competent care vrea să efectiv să se implice în toată activitatea din secția cardiologie. Sunt câteva aparate care nu sunt funcționale, n-au fost funcționale pentru că nu s-a dorit să fie funcționale. Da? Acum, încet, încet, efectiv, am găsit și spațiu unde să montăm această bandă pentru testul de efort. Suntem în faza de a o amenaja în mod civilizat, dar ne mai trebuie câte un aparat în plus. Acest ecograf de care vorbeam este un ecograf multifuncțional care ne permite să diagnosticăm corect o patologie cardiacă. Da? Ce avem la ora actuală sunt niște aparate cam depășite și uzate moral. Da? Ca să înțelegeți despre tot mecanismul care se întâmplă. Programul este zis, trebuie să vină domnii să-l implementeze. Domnii cu programul de la... De la care am achiziționat banda de efort. Deci ne tot amână. Se va rezerva și acest Ce spuneți dumneavoastră există de acum 3 ani. Da. Da. Și există și softul aferent. Ce spuneți dumneavoastră? Se supune la vot amendamentul formulat de domnul, amendamentele formulate de către domnul vicepreședinte. Cine este pentru? Se abține cineva? Împotrivă? Cu unanimitate de voturi, amendamentele formulate au fost aprobate. Pun la vot proiectul în sine. Cine este pentru? Se abține cineva? Împotrivă? Cu unanimitate de voturi, proiectul de hotărâre numărul 5 cu amendamentele formulate a fost aprobat.